În noaptea de luni spre marți, o femeie a coborât dintr-un microbuz în orașul Târgu Frumos din județul Iași. Fostă profesoară de geografie, în vârstă de 64 de ani, femeia avea asupra ei doi saci pe care îi căra cu greu. A aruncat unul dintre saci într-o pubelă de gunoi, lucru ce a apărut suspect unui taximetrist care staționa cu mașina în zonă. Acesta a anunțat imediat poliția, iar oamenii legii au reușit în scurt timp să o rețină pe femeie și să constate grozăvia. A fost anunțată imediat și poliția din Roman, iar când anchetatorii au ajuns în garsoniera acesteia, au descoperit capul bărbatului ucis aruncat în găleata de gunoi din bucătărie. Oamenii legii presupun că femeia și-a ucis soțul, apoi l-a tranșat și a încercat să scape de cadavru. La această oră, profesoara pensionară este audiată de procurori care încearcă să afle cum s-a petrecut tragedia. Femeia însă nu își recunoaște crima. Ea declară că a dormit într-un autocar ce se îndrepta către București și nu își dă seama cum de a ajuns tocmai în orașul Târgu Frumos. Soțul ucis avea 70 de ani, era ofițer rezervist în armata română și trăia în condiții mizere alături de soție într-o garsonieră din Roman. În urma cercetării, locuinții anchetatorii nu au găsit urme de sânge și presupun că fapta nu a avut loc acolo. Vom reveni cu amănunte în edițiile viitoare ale știrilor TLM.